Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, în următoarele 7 zile, din momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Și o să te rog să alegi intuitiv. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și acestea fiind spuse, începem cu cei de la numărul 1. Dragii mei, voi începe în primul rând cu un mesaj din partea oracolului îngerilor, să vedem ce mesaj au îngerii pentru tine în această săptămână. Pentru tine, să vedem, iertare, da? Ți se spune să ierți. Și de asemenea văd un nu, deci cineva care a refuzat un anumit lucru sau cineva care refuză, da, să ierte, poate să mai fie. Iertarea te eliberează, iertarea te face mai puternic, da? Ți se spune să acționezi în legătură cu o situație. Bun, să vedem în continuare ce mesaje avem pentru tine în următoarea săptămână. Și avem aici o veste pe care o primești. Este o veste foarte bună. O veste care are legătură cu ceva foarte important din viața ta. Poate chiar un mesaj, un apel telefonic. Este o veste de la o persoană serioasă, o persoană pe care tu te poți baza. Deci dacă aștepți un răspuns în relația de cuplu sau pe dragoste, acesta este pozitiv. De asemenea, văd pe cineva care se ține cumva de treabă, cineva care acționează. Văd un nou început și o bucurie foarte mare pentru tine, în legătură cu o recompensă, în legătură cu o sumă de bani. Poate chiar în unele cazuri aici să fie vorba despre o veste pe care o primești din partea unei femei. Însă, pentru unii, văd aici și o persoană, da, care fie îți poate face niște probleme în relația de cuplu, fie aici este o persoană puțin invidioasă sau o persoană care cumva nu vede cu ochi buni relația pe care tu o ai sau această colaborare, această situație. Mai văd pe cineva care tot stă aici și așteaptă un răspuns și din acest motiv văd că această persoană devine cumva agitată. Da? Dar văd totuși și o persoană geloasă sau o persoană care are niște probleme privind o sumă de bani pentru unii dintre voi. Să vedem în continuare. Văd că în săptămâna aceasta un bărbat te va ajuta cu o veste. Văd o persoană aici tristă, o persoană care este melancolică. Poate să fie vorba și despre atitudinea ta în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație. O persoană care este foarte supărată aici, foarte supărată în legătură cu o ceartă, în legătură cu un final. Poate să fie un final, da, la locul de muncă. Poate vei afla de un prieten aici că are niște probleme, pentru că mai văd și acest lucru. Hai să vedem, mai punem un rând de cărți. Bun, văd aici o persoană care este foarte surprinsă în legătură cu un mesaj. Da? Cineva care va reacționa într-un mod foarte ciudat în legătură cu tine. Dar este clar o săptămână cu bani, o săptămână cu stabilitate, poate chiar primești un răspuns favorabil. Văd o veste pe care o primești de la o prietenă sau de la o femeie dragăție și mai văd un bărbat sau o persoană aici care să știi că se poate transforma cumva într-un dușman sau cineva care este supărat. O persoană care se simte cumva lăsată deoparte. Văd pe cineva supărat în legătură cu un final, în legătură cu o transformare. Este o veste aici care apare de undeva de la distanță, de la un drum lung, sau este o veste care apare din depărtare pentru alții dintre voi.
Cineva aici care suspină, cineva care se simte lăsat deoparte. Deci văd o petrecere, o bucurie, poate chiar un triunghi amoros și mai văd o persoană care cumva este lăsată în urmă. Deci e clar o bucurie pentru tine, dar situația asta, da, cumva nu-i va plăcea cuiva din viața ta. Pentru că, așa cum spuneam, cineva se tot gândește aici la bani. Da? Uite, văd o persoană puțin invidioasă, puțin geloasă, deci mi se amplifică foarte mult acest aspect. Și este o veste pe care tu aici o primești săptămâna asta legată de o femeie mai în vârstă, legată de o firmă, poate are legătură cu o situație veche, ceva care durează de foarte mult timp și care pur și simplu nu mai poate fi scoasă la capăt. Da? Și văd o surpriză pe care tu o vei avea în această săptămână legată de niște vorbe pe care cineva ți le spune. Pot fi niște reacții total neașteptate a unui bărbat. Da? Este un bărbat important din viața ta. Dar fie este o persoană care are niște probleme de sănătate, fie persoana asta are o reacție ciudată, da? Ciudată, diferită, în legătură cu un mesaj, în legătură cu niște bani, în legătură cu o veste. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii spun despre un copil, că viața ta este afectată de către un copil, de către o nouă persoană. Poate să fie și o modalitate copilărească prin care cineva abordează lucrurile. Și îngerii spun așa: cere și acceptă ajutor din partea celorlalți, din partea oamenilor din jurul tău. Acesta este sfatul major pentru tine. Da? Pentru că văd aici că dragostea ta este influențată de niște factori religioși sau de către o cale spirituală. Da? Văd că undeva nu mai există atracție, nu mai există chimie, nu mai există o dorință cumva reciprocă. Hai să vedem și acest oracol ce zice pentru tine în această săptămână, esențialul. Îngerii vorbesc despre ceva ce tu cunoști deja sau o persoană pe care tu deja o cunoști. Este vorba despre o veche iubire, despre o veche atracție și are legătură cu un copil, da? Sau o persoană nouă, poate să fie cineva inocent. Un rege de gheață, un șef, un antreprenor. Deci este cumva ceva karmic care ție ți se întâmplă săptămâna aceasta. Ceva karmic. Și are legătură cu muncă, are legătură cu ceva ce tu ai așteptat foarte mult timp. Poate să fie vorba și despre partenerul tău care reușește să rezolve ceva important. Da? Dar, uite, am întrebat dacă e de bine pentru tine și este de bine, pentru că văd aici foarte multă bucurie, abundență, oportunități și o nouă persoană pe care tu o poți cunoaște. O nouă iubire, o persoană necunoscută. Poate să fie un nou prieten pe care ți-l faci, o petrecere la care mergi, un nou proiect, un nou loc de muncă. Deci eu văd o bucurie foarte mare și are legătură cu un contract, are legătură cu o căsătorie, cu ceva foarte frumos. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul și de asemenea, dacă dorești, te invit cu drag și la o altă citire, tot pe acest canal, iar dacă dorești previziuni pe zodii, te invit pe celălalt canal de YouTube, ți-am lăsat un link în primul comentariu. Te îmbrățișez cu mare drag și îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem așadar ce mesaje avem pentru voi pentru următoarea săptămână din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje avem.
Wow, ok. Văd o bucurie foarte mare aici. O bucurie mare. În legătură cu o casă, în legătură cu ceva care costă foarte mult. Poate avea legătură și cu o problemă de sănătate care se vindecă sau care se rezolvă în acest moment. Este o problemă foarte, foarte mare pe care unii dintre voi o aveți și care se finalizează. Această așteptare se finalizează. Da? Ai stat cumva fidel unei persoane, ai stat așa într-o situație, dar acum văd că vei acționa. Da? Unii puteți să auziți de un prieten cum că are niște probleme sau puteți să finalizați aici o prietenie, puteți să finalizați ceva ce durează de mult timp. Mai văd o relație foarte bună cu o femeie, este o prietenă, o persoană foarte apropiată de tine, care săptămâna asta te va ghida, te va ajuta foarte mult. Da? Văd de asemenea o persoană din înalta societate, o persoană care studiază, este cineva care este foarte cunoscut, o persoană care se îmbracă bine, căruia îi place să-și arate modul în care este. De asemenea, văd aici o conexiune cu o instituție sau cu o veste foarte pozitivă pe care tu urmează să o primești săptămâna aceasta. Deci e o veste absolut fantastică. Absolut fantastică. Însă vreau să clarificăm puțin lucrurile, nu vreau să le lăsăm așa. Da? Uite, cineva este supărat aici în legătură cu o negociere. Da? Sau pot fi niște probleme aici care au fost legate de bani, legate de faptul că cineva poate își dorea să te cucerească și nu îi reușea, nu existau... Da? Văd o întâlnire cu cineva într-un loc scump sau într-un spațiu foarte drag sufletului tău, dar văd și o înțelegere pe care tu o vei face cu o persoană în această săptămână. Îți spuneam despre o prietenă, despre un prieten, cineva care se simte mediocru, cineva care, e ca și cum spune, uite, sunt aici, am fost lângă tine, dar asta e, cu atât am putut și eu să te ajut sau asta s-a putut. Ce se finalizează. Uite, văd aici că reușești și finalizezi săptămâna asta un contract, un parteneriat, o relație, adică vei avea parte de o resetare într-o relație și uite, e cineva care tot stă și se gândește aici și pur și simplu parcă nu-i vine să creadă ceea ce se întâmplă între voi, nu-și dă seama cum anume să acționeze, nu-și dă seama cum anume să facă. Da? Pentru tine eu văd o vindecare, văd o bucurie foarte mare, da? Din nou, deci uite, pietre prețioase, a ieșit și pe unul, deci se finalizează ceva, ceva se transformă, nimic nu o să mai fie la fel începând cu această săptămână. Și repet, are legătură cu un contract care se termină, cu o relație de iubire care se transformă și care poate merge la un alt nivel. Poate să fie și o prietenie care se transformă, da? Poate să fie și acest lucru. Viața ta, în general, se transformă, deci tu devii o persoană cunoscută, devii o persoană prețioasă, devii o persoană apreciată de către oamenii din jurul tău și uite, reușești să ieși dintr-o relație toxică sau reușești să ieși dintr-o etapă toxică din viața ta. Hai să vedem. Văd o femeie tânără, da, și cu un bărbat mai în vârstă sau pentru alții poate să reprezinte o femeie foarte sigură pe ea, o femeie asumată, o femeie care a trecut prin multe. Dar văd o adunare cumva, o femeie și doi bărbați și unul dintre bărbați văd că are niște probleme, a trecut printr-o despărțire sau îi pare rău pentru ceva ce s-a întâmplat. Pentru că, uite, are legătură și cu un inamic, deci și cu o persoană care nu a fost sinceră. Și e ca și cum tu afli și îți dai seama că e cazul să mergi pe drumul tău. Unii vedeți că puteți să mergeți la o petrecere săptămâna asta sau la o întâlnire cu niște oameni dragi. Mai văd că totuși pentru unii în această săptămână puteți avea o conexiune foarte puternică cu un triunghi amoros. Uite, această finalizare, această transformare de care spuneam eu a unei relații, vezi că are legătură cu dragostea sau are legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău, foarte dragă sufletului tău.
cineva care se eliberează dintr-o situație. Și văd aici multă bucurie, deci ca o petrecere, ca o bucurie, deci vei trece aici prin niște situații ciudate, da? Poate să fie, uite, o persoană care vine și te ajută în casă cu ceva sau te îngrijește, are grijă, îți dă un sfat. Poate aștepți un răspuns de la medic, așa cum spuneam, și dacă e așa, lucrurile se rezolvă. Dacă ai o problemă legată de finanțe, legată de apreciere dintr-o relație, la fel, lucrurile se rezolvă. Pentru că eu văd la final că petreci cu cineva, deci ai o petrecere, ai o bucurie foarte mare. Însă tot văd pe cineva căruia nu o să-i convină toată situația asta. Și e cu bani, da? E cu apreciere. Bun, hai să vedem acum și clarificări. Da? Despre ce este vorba? Să vedem cu finalul ăsta. E un final, da, uite. E ca și cum Dumnezeu, divinitatea, universul te ferește de un inamic, te ferește de un rău. Și faptul că situația asta se termină, se transformă, e de bine pentru tine. Cei care vă aflați printr-un triunghi amoros, vedeți că aici ceva se transformă, ceva se schimbă. Lucrurile nu vor mai fi la fel, da? Nu vor mai fi la fel. Și este clar, uite, că se vindecă o perioadă cu minciuni, cu falsități. Și văd un nou început, o bucurie neașteptată pentru tine. E ceva care pur și simplu îți va transforma viața, va dărma toate miturile, toate minciunile, toate acele lucruri negative care, bineînțeles, sunt pentru tine prezent. Și spuneam că, nu știu, în cadrul unei petreceri, în cadrul unei întâlniri, fie auzi de o ceartă, de un scandal, de ceva acolo care se întâmplă. Pentru că spuneam eu că e și cu bucurie, e și cu bucurie pentru tine. Văd o persoană sinceră, fidelă, care ți este alături. Și un prieten care ți este alături. O bucurie foarte mare legată de bani, legată de iubire. O veste pe care o primești și care pe tine te va surprinde foarte mult și care fie are legătură cu o instituție publică, fie are legătură cu o persoană. Să vedem îngerii ce zic, pentru că trebuia să încep cu ei, așa am început la numărul 1, dar probabil la voi mesajele sunt altfel. Îngerii spun așa, că e bine să-ți întrebi sufletul, să vezi ce faci. Răspunsul este nu, de 2 ori nu. De 2 ori nu. Ți se spune să comunici clar. Dacă vrei să fie da, acest răspuns ți se zice să comunici foarte clar. Să spui deschis ce-ți dorești, ce vrei. Da? O așteptare care nu ți-a plăcut sau o așteptare care ție nu îți place, uite, poate să ia sfârșit. Poate să ia sfârșit. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în situația asta. Îngerii zic să faci acest efort, să faci pași mici și siguri. Și ți se spune că este în regulă pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești cea mai mare energie dintre toate. Dar cineva văd aici că trebuie să ierte, cineva trebuie să treacă peste o perioadă ciudată, peste o perioadă poate mai dificilă în familie, în casă. Văd o vacanță, o relaxare, un weekend pe care îl petreci undeva. Și îngerii îți spun clar să faci gesturi romantice, să-ți exprimi iubirea. Pentru că altfel lucrurile, da, nu pot funcționa aici, să-ți exprimi aprecierea. O să iau un ultim mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Uite, eu văd abundență, abundență și foarte mare noroc. Un final și un nou început, o eliberare pentru tine, pur și simplu. Și are legătură cu o schimbare foarte mare, o schimbare din rădăcini. Poate are legătură cu o instituție publică, cu ceva care devine mult mai stabil, mult mai sigur. Și este o schimbare aici care pentru tine se petrece. În legătură cu o situație pe care tu ți-o dorești extraordinar de mult, o situație pe care tu o dorești din tot sufletul tău. Poate avea legătură chiar cu o relație care se schimbă radical, dar
E clar aici, uite, că eu văd niște vești bune, vești de pace care apar către tine. Văd un drum sau o nouă direcție în care tu vei merge. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2 pentru următoarea săptămână. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, poți să-mi lași un comentariu. Sunt funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Te invit și pe aplicația Tarot by AI. De asemenea, te invit cu drag și pe celălalt canal de YouTube, asta dacă dorești citiri pe zodii, te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă.